Eu eram într-o stație de autobuz, de maxi-taxi pe vremuri, cu 30 de ani, aveam o pălărie frumoasă, neagră, eram actriță. Și a venit una și a zis, ce faci, dragă, cu pălăria asta? Stai, ce mi-a tras una peste bord. Cred că nu se supără Tăricianu dacă spun că a avut un accident cu motocicleta pe nu știu unde, pe o râpă pe la Brașov. Fiul avea 7-8 ani, 9 ani. Și a dat la televizor asta. Și zice, mamă, un prim-ministru călare pe motocicletă? Ce-i trebuia, mamă? Ce-i trebuia asta? Am înțeles că anumite măsuri care s-au luat în țară urmau să se adreseze acum oamenilor care au portofelul mai gras, dar, din păcate, s-a retras primul nostru ministru și nu mai poate să facă nimic. În 89, un prieten care tocmai venea de la Paris și avea o privire mai așa din dronă asupra fenomenului, ne spunea că cât de curând o să mâncăm coajă de copaci, dar acum nu știu ce măsim. Mâncăm plasticul ăsta. Poate nu aduc dronele coaja asta de copaci. Da. Nu vine cu drona coaja, pac. Nu știu ce o să fie, dar plasticul chinezesc se simte în alimentație. Mă uit la fetele astea care umblă mai mult despuiate. Te întreb dacă sunt câteva violuri așa pe cap de locuitor în România, de ce și cum? Păi dacă la stop stau 3 îmbrăcate în pantaloni scurt sau în chiloți sau cu sutienul pe frunte. Politică mai faci, Magda? Nu mai fac, m-au dat afară. Erai liberală de frunte. Sunt liberalistă. Salvezi administrația, nu mai vrei politică, nu? Sunt, dar ideea e că, deși mi se termina mandatul curând, cine era liderița de pe vremea aia, n-are rost să o mai numim, că îi facem, cum se cheamă? Reclamă? Da, mai bine o dăm în uitare. M-a dat și afară, mi-a făcut o hârțoagă de aia, considerând că nu știu ce am făcut. Te întreb direct. Cum mai ești cu Călin Georgescu? Te mai vezi cu el? Da, vorbești? Da, vorbesc aproape zilnic, îi trimit mesaje nocturne de obicei sau aiuristic nocturne. Te mai ajută cu paginile de socializare, nu? Ajută foarte mult. Este o persoană de, cum să zic, face parte din familia mea. De fapt, e vorul meu. Eu, la origine, sunt Georgescu. Deci dacă... Salutare, dragilor! Da, ați văzut, Magda Catone nu e prima oară la noi la podcast, s-a dezvirginat, ca să o citez de data trecută. Așa ai zis, da, țin minte, și m-am dezvirginat de podcast la voi. Data trecută la noi, nici nu era jurnalist jucător, jucam table, Magda, atunci, nu? Depinde, acum suntem în altă ligă. Acum suntem în altă ligă, suntem cu șahul, sportul minții, Eu pregătesc și o sabie de aikido, cine știe data viitoare cum o să fim, în ce meci o să fim. Da, uite, o idee bună, nu mai intrăm în sporturi de-astea inofensive. Le ținem așa, pregătite în teacă și atâta. Dar trebuie să facem un pic de modificări aici în studio, să punem o saltea de aia, tatami sau ceva. Nu, păi rostul ăsta e să reziști la sol dur, nu la saltele. Am înțeles. Noi rezistăm, Magda, rezistăm pe poziții, rezistăm și în țara asta, așteptăm să pice prosperitatea lui Bolojan pe noi. Pe tine a picat, apropo? Nici nu mai știu cum să o numesc, am alte chestii mai mărunte, așa cum ar fi de plătit, nu știu ce, întreținerea, lumina, nu mai... Dar bine, ele se regăsesc undeva la capăt, tot sprâncenatul stă, tot mono sprânceană. Credeam că se plătesc așa singure la valoarea ta. Da, și eu m-am gândit că acum militam pentru contractul unei coregrafe și mi s-a spus că nu mai sunt bani, dar zic, da, ea totuși a făcut coregrafia și spectacolul s-a manifestat, adică cum ați vrea ca oamenii ăștia care să școlesc, care trăiesc și ei într-o casă cu o masă și plătesc, poate au și o mașină, dacă au greșit și s-au gândit la lux și și-au luat mașina, da. Adică începem pesimist, dar asta e România reală, n-avem ce face. Bănuiesc că și la voi se simte rău. Eu am în minte povestea maică-mi care spunea că au trăit foamea la propriu, cum se cheamă, în anii, nu știu cât, 40 și mâncau dintr-un nou 3-4 oameni. Și ne bucurăm că astăzi mâncăm brie și camembert, mai puțin brânză de oaie, de capră, Vorbeam de croissantele franțuzești înainte să intrăm din casa. Păi ce să vorbim și noi, da. Da, și că-s la fel de bune și în România. Sunt bune, dar scumpe și alea, ce să faci? Da, nu știu, că doar am fost invitată, uite, drept să spun, de aia nici nu mă duc la patiserie, de teamă că o să cumpăr tot ce e acolo în Galantar. Sunt foarte multe. Și acum am venit tocmai de la 2 mai, unde am încheiat festivalul Șerban Ionescu și vreau să zic că dacă zici că
nu mai sunt virgin, acum măcar să iau o piatră în gură, nu ce să fac. Tot felul de formule de astea de început, adică bun și nou început. Acum suntem la sfârșitul celei de-a 6-a ediții și ne pregătim pentru a 7-a, nu știm cum o să fie, e un număr totdeauna care adună niște energii speciale. Mi-am deschis mai de mult chakra și mi-am închis macra ca să pot să păstrez energia inside. Și sunt și bucuroasă, dar sunt și, să zic, istovită de cât am încins telefonul ca să găsesc sponsori și, slavă Domnului, s-au ivit așa și pe finalul etapei de pregătire și ne gândim că or să fie aproape de noi și în anul viitor, dar ce să zic, cine știe cât o să mai strângem cureaua, Bine, dacă mai avem curea, dacă nu se rupe. Și funcționează economic. Ca să sponsorizezi trebuie să ai profit. Da. Ori dacă firmele nu mai au profit și dacă ar vrea să vă dea, n-au din ce. Vă dau din ce, da. Un sentiment de bine și atât. Am cultivat oameni care au fost foarte reticenți și care au cedat insistențelor mele în al 3-lea, al 4-lea, al 5-lea an, să zic. Între timp s-au retras, alții au apărut, alții au reapărut, adică e un flux din ăsta pe care, ca manager, deși nu e asta calitatea mea, să zic, expertiza pe diploma mea, cum zici tu, mă ocup cu alte lucruri, menirea mea e alta pe planetă, am ajuns să fac și asta și mai așa un sentiment de, să zic, jenă, rușine, poate chiar și silă, iar trebuie să sun, iar trebuie să întreb, iar să fac frumos, dar știți, mi-ar trebui, dumneavoastră ce credeți? Și răspunsurile sunt de toate felurile, sau amânări, sau recomandări pentru o altă etapă, sau explicații în care oamenii deja cunosc fenomenul ăsta de a împărți, a distribui către asociații culturale, ONG-uri, o sumă din banii, impozitul pe care trebuie să-l dea către stat și îl dau către organizații care au grijă de copii cu probleme, către spitale, către, ce să zic, e un exercițiu pentru care trebuie să învățăm să-l facem și e bine să-l facem, adică nu știu ce e statul ăsta, entitatea asta, dacă ea ne face bine, dar cert e că ne ferim de ea ca de un vortex care ne soarbe și toată lumea zice, decât să dau la stat. Mai bine vă dau vouă, dau la copiii săraci, dau oriunde, să nu dau la stat, așa. Dacă știi că ce dai la stat s-ar întoarce în calitatea vieții și în ce avem noi în jur, cred că am mai dat și noi, am fi mai generoși. Dacă vezi că dai bărbatul într-o gaură neagră. Ideea e că noi încercăm să destupăm mințile acestor oameni care unii nici nu știu ce înseamnă, să zicem, sponsorizarea asta. Poate cu adevărat se pierd banii ăștia, adică puțin le pasă că se duc unde se duc, dar despre faptul că această întoarcere de care spui, că vorbeam cu Văru Călin despre asta, este o situație în care oamenii poate cumva în dorința lor de a trăi confortabil, nu se gândesc că artistul în societate, în cetate, este neapărat necesar și că dacă o luăm de la balada lui La Fontaine cu Grăierile și Furnica sau de unde vreți, de la artiștii menestreli sau care mai ziceți s-au cântat la o nuntă în lumea medievală, sunt aceleași mecanisme, adică de întoarcere a unei emoții și a unui confort pe care oamenii nu pot să-l susțină sau nu au datele, se cheamă talentul ăsta, pentru care nu suntem toți hăruiți. Unii îl au, alții nu-l au. Nu mai pot, deci ai mai provocat mai devreme spre cum câinele lui Pavlov, așa că asta o să și tai fragmentul ăsta. Te întreb direct. Cum mai ești cu Călin Georgescu? Te mai vezi cu el? Da, vorbești? Da, vorbesc aproape zilnic, îi trimit mesaje nocturne de obicei sau aiuristic nocturne. Te mai ajută cu paginile de socializare, nu? Mă ajută foarte mult. Este o persoană de, cum să zic, face parte din familia mea. De fapt, e vărul meu. Eu, la origine, sunt Georgescu.
Deci dacă tăiem până aici, te-ai nenorocit. De postăm așa și toți o să zică, ia uite-o. E Georgescu. E Călin Liviu Georgescu, fraților. Da. Vărul Magdei e un prieten foarte bun și de-al meu, un om tot de art, dar e doar o coincidență de nume și e și Liviu, nu-i doar Călin Georgescu. Nu știu dacă îl ajută prea mult la plata chiriei. Ideea e că bunica mea era Georgescu, așa că venită dintr-o familie Lovin, așa că nu știu. Deci sunteți pe val în vremurile astea. Unde suntem, acum. eu cu Catone am încercat să găsesc o fărâmă de italienitate, dar fără origine precisă, așa, localizată undeva. Dar partea asta cu numele, eu cred că e o moștenire pe care merită să o cultivi. În orice caz, dacă Georgescu vă deranjează, vă spun că Ionescu era bărbatul meu, așa că nu știu de ce nu v-ar deranja și Popescu sau mai știu eu cine ar mai fi. Nu ne deranjează, acum că am clarificat controversa, că să nu sară toată lumea aici. Spunem totuși, hai să mai rămânem un pic în zona asta cu iz politic. Voi, creatorii de frumos, actorii și așa mai departe, nu prea sunteți ca alte categorii, n-aveți sindicat așa puternic, nu ieșiți în stradă, acum văd zilele astea e personalul medical, profesorii au ieșit, voi sunteți obișnuiți în tăcere, așa să suferiți, să îndurați? Am mai ieșit și noi în fața Teatrului Național, e un dispozitiv acolo unde se iese, se așează în rânduri artiștii și protestează mai mult sau mai puțin pentru diferite lucruri, în special pentru sporuri, pentru că și noi aveam niște sporuri, nu pot să vorbesc ca o sindicalistă, dar știu despre ele, că în vremea când eu terminam IATC-ul, eu în Luca Caragiale, era acel spor care coincidea cu cel pe care l-au cei care lucrează în mină. Adică comparația... un indice de ăsta. Da. Așa că, mai mult sau mai puțin, noi nu suntem în mină, dar de multe ori intri în teatru și când ești, nu știi, intri ziua și ești noaptea, nu știi cum a trecut ziua respectivă și cam asta ar fi una din coordonate, adică lipsa luminii naturale pentru multe ore în șir, nivelul ăsta de praf și mai multe chestii care nu știu cum le-au categorisit ei când s-a acordat acest indice, pe care nu știu dacă nu ni l-au șutit deja sau urmează să ni-l ia sau să ni-l dea înapoi sau să facă ceva să fim într-o regulă cine să vi le de calitate. Ia, Magda? Ăia pe care și voi, ca și noi, celelalte categorii, ați ales, i-ați girat, nu? Da. Păi n-ați vrut voi, uite, Nicușor Dan, n-ați vrut și voi... Te uiți în ochii mei să vezi unde am pus ștampila. Păi da, nu toată lumea zicea, domnule, nu o să punem șef de galerie, șef de stat, punem un erudit, un matematician, un cunoscător, un om al cifrelor. Era paleologul, era ministrul culturii și acum, ce să zic, încet se pierde calitatea asta oamenilor erudiți, educați, nici nu știu de ce. De ce să pierde? Pe vremea comuniștilor erau încetățenite astfel de situații în care tractoristul nu știu care ajungea primarul orașului sau mai știu eu ce, Doamne iartă-mă, sau cizmarul președintele statului, așa că ce să mai vorbim? Acum nu mai putem, am evoluat și noi, nu mai punem etichete de cizmari, altă, nu mai punem. Treci la șah, adică altă ligă. Da. Dacă tot l-am pomenit pe Nicușor, mai bârfim și noi acum cu publicul nostru. Nu are calități de actor președintele nostru. Eu când îl văd așa pe lumea largă, îmi pare așa un profil de ăsta de actor, nu știu, probabil de comedie, nu? Tu cum le vezi? Că ai ochi mai sensibili și mai format ca mine. El ar trebui să aibă un consilier care să îl învețe să facă anumite, să zicem, lucruri care țin de ce înseamnă expresia corporală sau alte lucruri care țin de o etichetă până la urmă, dar el e până la urmă un tip educat, un om inteligent, un om cu o anumită coordonată și-a, cum se cheamă, câștigat statutul ăsta în anii ăștia de până a ajuns în președinție și cred că nu mai e timp. Adică dacă vrei să pui 7 ani de acasă la 12 ani sau la 25, nu mai ai unde să-i mai înțepi. Adică hardul e plin. El ar trebui acum cumva în perioada asta să se retragă undeva, să învețe anumite lucruri. Știi, și ai văzut filmul ăla, Discursul Regelui? Păi de mult. Da. Când a fost învățat un
rege să vorbească, nu mai știu, așa, istoric vorbind, e povestea din Marea Britanie și cel care l-a conseiat l-a învățat de la o situație de precipitare și bâlbâire până la armonie, calitate, eloccință. Și adică mai permite România să mai facă training cu un ales de Păi ăsta? ar trebui. Eu cred că mulți ar trebui băgați în training, Da, nu vorbesc mie doar mi de se pare președinți. că nu? trebuie o coordonată cum ne obligă pe noi. Dacă vrei să faci nu știu ce, să dai concurs, să iei un post de manager, să faci nu știu ce. Păi eu să mai fac acum un concurs ăsta, un studiu de ăsta, școli ce, când am manageriat nu știu cât festivalul ăsta sau am făcut nu știu câte spectacole, ei vor într-o pata la masă ai lucrul ăsta făcut cumva. Dar sunt oameni care sunt croiți să fie lideri, știi? Și fără să se școlească neapărat, pot să aibă calitatea asta. Premierul Ilie Bolojan e lider? Tot așa, alți 7 ani de mai știu eu ce, Doamne iartă-mă, de educație. Dar asta e, nu știu, habar n-am dacă nu neapărat cu ăștia defilăm, dar eticheta mie mi se pare că e un lucru care trebuie să definească poziția unui lider. Adică nu poți să vii îmbrăcat cum e Zelenski toată ziua, bună ziua, să aibă în maioul lui inconfundabil cachi și în bocanci, nu se poate să fie. Eu nu zic să poarte papion sau mai știu cum era Rațiu. Ce a venit cetățeanul la papion de la Londra. Păi ce te deranjează, frate? Că eu eram într-o stație de autobuz, de maxi-taxi pe vremuri, acum 30 de ani, aveam o pălărie frumoasă, neagră, eram actriță. Și a venit una și a zis, ce faci, dragă, cu pălăria asta? Stai, ce mi-a tras una peste bord. Adică depinde unde ești. Ce căutam eu în stație cu pălăria? Cam despre asta e vorba. Da. Dar pretenția de educație trebuie să o ai. Știi? Adică... Păi hai că tu poate erai apropo în de disonanță cu stația cu pălăria, dar papionul cu președintele sau cu premierul nu e. Nu e. disonant. Ce-ar Adică fi e din filmul ăla. ce ar fi să impună așa? Să vină, domne, la întâlnirea asta de gradul 0, îmbrăcat așa cum cere protocolul. Cum ar Am fi? avut un ministru la apărare pe care l-am văzut zile trecute, râdeau maieu. toți de el că era în maieu, da, era în... Ăia toți aranjați la 4 Păi ace, îți spun costum. una simpatică, cred că nu se supără Tăricianu dacă spun că a avut un accident cu motocicleta pe nu știu unde, pe Da. o râpă pe la Brașov. Fiul meu avea 7-8 ani, 9 ani. Și a dat la televizor asta. Și zice, mamă, un prim-ministru călare pe motocicletă, ce-i trebuia, mamă, ce-i trebuia asta? Un copil la 8 ani. Nu? Da, adică, nu știu, habar n-am de unde au câteodată copiii ăștia niște repere. Bine, hai să zicem, din educație, din casă, de la masă, de la mama, de la tata. Da. Ei, acum au și alte resurse, au TikTok, Păi au, și de ce nu le aleg pe alea, da? Adică Păi de ce dacă nu... alea alege alea de pe TikTok, cred că nu e ce trebuie, Magda, mă gândesc. Păi nu, dar să existe pe TikTok astfel de, să zic, reel-uri din astea. Păi ca să existe, dar trebuie să fim în China, să știi. Ci că în China e cu totul altfel TikTok-ul față de ce e până... Și asta, dar am auzit că de mult, tot așa de mult, adică când, nu știu dacă fiul meu se născuse, auzeam de școlile astea de bune maniere, cum râdem noi și de bune maniere și de dans, în care cei care doreau să se educe mergeau la cursuri. Au fost și la noi niște faze de astea care erau mai mult sau mai puțin pârâte, cum se cheamă, dar sunt utile. Adică să știi că, să zic, furculița se pune în stânga și cuțitul în dreapta sau mai știu eu. În fine, mai multe lucruri. Se poate trăi și am mâncat și șaorma din colț, am stat și pe marginea trotuarului. Apropo de asta, când au fost ăștia mei, de mult, era o poveste, n-am trăit-o eu, la Paris, în turneu. Și erau foarte bucuroși că au ieșit și eu am fost la Paris cu 2 săptămâni, tot în turneu. Și plimbându-te așa, vezi tot felul de aspecte ale vieții și printre altele unul a făcut o remarcă. Măi, zice, am mers pe străzile Parisului și am văzut într-o pauză niște gunoieri s-au oprit pe trotuar. Măi, la Paris și gunoierii vorbesc franceză. Adică... E bună, da, corect. E bună, dar acum... Nu știu ce să zic, că și aia se dezvoltă. Au tot venit magrebienii peste ei. Acum sunt corturi, nu 10, nu 20, nu 100, mii de corturi sub podurile de la... În Paris. Da, cum erau în Roma acum, nu știu, 10, 15, 20 de ani românii, nu? Da, cred că am văzut, poduri. da. Dar nu, sunt magrebieni, nepalezi, tot ce vrei, portorican, nu știu, habar n-am, nu știu. Nu m-au înfricoșat, am trecut zilnic pe lângă ei, în mașină e drept, dar mi-au creat o mare, să zic, părere de rău, așa, o milă
mi-l adânc așa, nu mi-a fost teamă. Adică nu e agresiv sau să-i Nu, vezi... poate că sunt dacă te bagi între ei acolo sau îi deranjezi, dar era și poliția pe lângă ei, adică cu siguranță sunt și zone de astea în care fac tot felul de lucruri nepermise. Înseamnă că te duci cochete și cu diaspora, dacă ai fost acum la Paris. Am fost, nu știu dacă interesează pe cineva, tot așa, înroșind telefonul, am făcut rost de banii de cazare și care n-au fost puțini, de banii de bilete de avion, am avut sponsori dintotdeauna, Volvo, ce să zic, Dedeman. Și ce ați făcut acolo? Spectacole? Am jucat un spectacol care se cheamă Nepotul meu se crede poet, în regia mea și pe textul scris de Călin Liviu Georgescu, pentru că la un moment dat am avut și surpriza să zboare spectacolul de la o sală de la Teatrul Național. Știu povestea cum l-au scos peste noapte, de să jucați și s-a spus. N-am mai intrat, n-ați mai făcut nimic. Nu, n-am mai intrat, ne-am găsit de lucru în altă, au fost alte oportunități. Ați aflat până la urmă explicația reală la povestea aia, numele, era asta, ce făcea Călin, nu? Legea Wexler, să zic, era anunțată și Eminescu era pe lista asta de interziși și nu știu cum s-a terminat cu legea asta și faptul că vărul Călin face niște spoturi virulente care supără nu știu ce. Deci tot politica Bătăuvina a ajuns și în cultură și în teatru, nu? Nu știu, dacă era pe vremea mea una pe zi de Mati și alta era caricatura lui Ion Barbu, care mi-a fost gaz de la Petroșan Petrila și toate, să zic, situațiile astea în care politicienii, în mod special, sunt luați în balon, nu convin, nu știu, e greu de tot de acceptat, habar n-am, nu știu. Dar ce e nu curios, real e că nu schimbă nimic, adică ele țintesc la obiect, țintesc bine, dar câinii latră, caravana merge. Da. Aș mai rămâne 30 de secunde pe povestea asta, dacă tot ai amintit-o cu scoaterea piesei de la Teatrul Național. Justificare oficială a venit totuși, că am înțeles ce s-ar ascunde în spate, dar nu cred că v-a spus cineva, din cauza că vărul Călin e sarcastic la adresa guvernanților, vă scoatem de pe... Nu n-a spus nimeni asta. Au fost chestiuni tehnice invocate. Păi nu, asta a fost invocat, asta cu legea Wexler. Wexler. Da, adică Eminescu era de vină. Și pentru că toate acestea trebuiau să poarte un nume... Li s-a spus Eminescu. Zice Sorescu. L-ai invocat mai devreme pe Zelenski. Ți-e frică de război? Nu, mi se pare un scenariu înscris. Adică, așa, iartă-mă, dar sunt mai de mult pe planetă și mi se părea că războiul ăsta din Vietnam e o formulă care, acum chiar nu mă așteptam. Suntem la al 5-lea, 6-lea an de război din... 5 sunt sigur. Păi în Vietnam au fost 14, așa că... Mai avem 9 măcar. Nu știu ce o să fie, adică trebuie înlocuit cu altceva sau habar n-am. Sunt totdeauna, cum ziceam mai devreme, vortexuri, sunt niște găuri așa în care trebuie să se scurgă oficial niște lucruri și atunci... Mai ales bani de obicei, nu? Păi, da, și toate astea pe seama celor care sunt mai jos, adică am înțeles că anumite măsuri care s-au luat în țară urmau să se adreseze acum oamenilor care au portofelul mai gras, dar din păcate s-a retras primul nostru ministru și nu mai poate să facă nimic. Deci oamenii cu portofelul gras o să rămână cu țesuta adipos peste bagnote și o să fie... Iar aia săraci tot la sapă de lemn cu cuțitul la la aia cred că le mai rade ceva. Mai rade, nu? Da, se vede că rezistă, să dau cu alifie, să mai fac ceva, să mai deci repare. nu ți-e frică de război, nici măcar în cheie financiară, nu? Că ne duce la sapă de lemn și pe noi, deși n-am tras un glos pe acolo. În 89, un prieten care tocmai venea de la Paris și avea o privire mai așa din dronă asupra fenomenului, ne spunea că cât de curând o să mâncăm coajă de copaci, dar acum nu știu ce mămă, mâncăm plasticul ăsta. Poate ne aduc dronele coaja asta de copaci, nu vine cu drona coaja, pac. Nu știu ce o să fie, dar
plasticul chinezesc se simte în alimentație. Mă uit la fetele astea care umblă mai mult despuiate. Te întreb dacă sunt câteva violuri așa pe cap de locuitor în România, de ce și cum? Păi dacă la stop stau 3 îmbrăcate în pantaloni scurt sau în chiloți sau cu sutienul pe frunte. Sau acum cărcotașii care o să se uite o să zică, ia uite și pe ăștia acum moșii cocoloșii, da. Să ne mulțumiți, nu fac. Nu, dar apropo de asta, fetele astea tinere, să zic, poate și aspectoase, au o celulită de zile mari, pentru că mănâncă prost, adică asta li se dă, nu mai e. Și mănâncă și ele ce-și laptele permit de acum ce vrei, țâță, de dacă vacă. nu ar avea Da. bani de caviar și de Băi, nu e numai cu caviarul, dar în fine. Wagyu. Da. Ce să zic, e un subiect lung și lat. Da. Acum ai venit cu mașina, nu? Da, și am parcat Și la ce voi. faci dacă de săptămâna viitoare îți fac ăștia 11 lei carburantul? Ce faci? Începi cu trotineta, cu mersul pe jos? Face Nu știu, piciorul cred că o să frumos. merg cu autobuzul. Am niște prietene care mi explică că e 2,50 lei biletul, nu știu Ai ce grijă să condiții. nu-ți mai pui pălărie, că iarăși o să te ia vreunii, Dumnezeu, de ce stai cu pălărie în stație? Nu, acum cu pălăriile Acum se poartă-te mircine pălărie, adică e o invazie de pălării la copii, la mame cu copii în brațe, la halebardieri, cum ziceam noi, țărani, da, într-o distribuție cu pălării, da. Nu e, să zic, un exces, dar asta cu benzina poate să mă facă să, eu știu, mi-e greu. Trăiesc într-un cartier la bogați, trăiesc la Pipera acolo și nu prea e Nu-s ușor. mijloacele, n-aveți metrou acolo, nu? N-avem și nici nu o să avem, adică cu siguranță, numai că la 3 stații este și metrou. E și un autobuz, acum câțiva ani mi-a luat carnetul, conduceam o mașină cu forță, nu mi-am dat seama că aveam 100 pe oră, nici nu era mult, dar era o localitate unde vreau doar 50 pe acolo, pe spre Caracal. Mă duceam să câștig un ban cinstit, mi-a explicat că trebuie să dau 2000 de lei, eu am crezut că 200 și eram, mare lucru. Și mi-am dat seama care e raportul pentru amenda asta, am zis, fraților, mă duc să câștig banii ăștia ca să adaug ceva la... Ai greșit, trebuia să fie arsă la portofel. Nu m-a ars, mi-a luat carnetul 3 luni și nu știu câte sau nici puncte, în fine, m-a perpelit, dar nu mi-a luat bani, adică a fost amabil. Se poate. Poți să-ți ia carnetul, dar să nu-ți mai dea amenda. Da. Te-a dat doar avertisment financiar și fără carnet. Oricum, asta vreau să zic, mi-a prilejuit ocazia de a merge cu autobuzul. Și mergeam cu autobuzul și pentru că eram obișnuită la filmări să fiu adusă și luată cu o mașină, eram așa de relaxată în autobuz încât odată am și adormit, pentru că eram și singură. Și când am ajuns la capătul autobuzului ăsta, da, stația finală, parcă recunosc așa locul, zic, uite, am ajuns acasă și m-am uitat în stânga, în dreapta, eram singură, doar eu cu șoferul, eu nu știu, era 10 noapte. Mi-am luat bagajelul și am plecat, că nu știu de unde mama mă si veneam. Și, deci se poate. Și când am fost, cred că asta s-a întâmplat acum vreo 2 ani, în anul ăla fusesem peste vară la Bruxelles. Și când am văzut că toată lumea se suie în autobuze, în tramvaie, că treapta de la autobuz e așa aproape de bordura trotuarului, nici nu știi când te-ai suit, când te-ai dat jos, zic, frate, dar de ce nu merg eu așa? Și o vreme a funcționat, adică mi-a dat și ocazia. Dacă o să... Nu vreau să-mi luați carnetul ca să merg cu autobuzul, dar bine, o să o fac de bunăvoie. Aia, da. O faci de nevoie aia financiară. O să fac de bunăvoie. La 11 lei, 12 lei, dacă, Doamne ferește, ajunge... Păi am auzit de 15, nu știu ce știi tu, dar cine dă mai mult? Hai să vedem. Magda vrea să ne întristeze în seara asta, a auzit de 15. Acum... Să fie primit, dacă merg 12, îi primim și pe 15. Mai știi vorba aia, la război ca la război. Mai facem și noi niște tunele. Uite, la război n-ai făcut măcar o mutare. Fii atent că eu sunt prima. Da, nu și că am voie în deschidere fac să și eu una și am început fii atent ce-ți fac acum, da. Mai aveam puțin să termina ora și noi nu începusem ăsta. Te fac mart. Politică mai faci, Magda? Nu mai fac, m-au dat afară. Erai liberală de frunte. Sunt liberalistă. Salvezi administrația, nu mai vrei politică, nu? Sunt, dar ideea e că, deși mi se termina mandatul curând, cine era liderița de pe vremea aia, n-are rost să o mai numim, că îi facem, cum se cheamă? Reclamă? Da, mai bine o dăm în uitare.
m-a dat și afară, mi-a făcut o hârțoagă de aia, considerând că nu știu ce am făcut. Printre altele pot să spun asta, că mă interesează să fac din asta o știre cumva. Am făcut un dosar de fundamentare pentru achiziționarea unei clădiri care să devină ulterior teatru. E o clădire de cinematograf undeva în sectorul 2, în care cei din primărie, deși stăteau acolo construcția primăriei de 20 de ani lângă acest cinematograf, nu că nu făceau, n-au intrat niciodată în ea să vadă despre ce e vorba. I-am luat de mânuță, i-am dus, au văzut că e o sală foarte frumoasă, care, în fine, necesită renovare, dar este o clădire de patrimoniu care nu are nicio bulină, care, în fine, ca să faci reparații, cum știi, dacă e patrimoniu, faci niște dosare de te plictisești, dar eu, în această ședință, cu 28 de consilieri câți erau pe vremea aia, dacă mi-aduc eu bine aminte, am trecut cu acea cifră jumătate plus 1, să zicem, nu știu cât, ar fi 14 sau 16 sau așa. Deci dosarul a fost bun, proiectul a trecut spre a fi luat în seamă în viitor. El este în sertar, normal, că au trecut câțiva ani de atunci, 2-3 ani, dar toți cei care au fost împotriva au fost de la PNL. Adică din partidul meu. Colegii mei, da. Păi bun, da, voi nu discutați răți înainte, facem ceva. Ba da, am discutat, da. Una a fost discuția, alta a fost votul, nu? Sau decizie. Și pe cine am deranjat, nu știu. Și după asta să zic, dar nu cred că asta mi-a provocat mie eliminarea. Dar eu mă scurgeam așa, pentru că mandatul se închide după 4 ani. Puteam să plec liniștită. Dar a trebuit o autoritate desăvârșită să-și întărească această poziție și să mă dea pe mine afară, ca și cum nu știu ce. Dar poate ți-a făcut un bine, altfel cum era să fie acum, iar ar trebui să iei poziții. Nu. Ești cu Bolojan, ești cu reformatorii, cu oilalți. Nu, se încheia absolut. Nu, deci nu mai ai. După 4 ani nu mai puteam. Adică doar dacă aplicam. Deci dacă nu te dădeau ei afară, plecai tu după 4 ani și terminai. Sau doar dacă vroiam să mai particip sau nu știu ce. Dar și că ești unul din puținii români pe care îi aud că nu s-au agățat de politică. Adică politica te face om în țara asta, frate. Nu... Păi știu, au vrut să-mi dea direcția unui teatru, am zis că nu vreau teatrul ăsta, că îl vreau, zic, sau am glumit, vă dați seama, adică trebuie să gardele proporțiuni, sau le proporțiuni garde, nu știu cum e corect, Ateneu sau Sala Palatului sau Teatrul Național. Altceva nu e, da, adică nu te încurcai am ridicat nivelul potului ca să fie ceva absolut imposibil de realizat, dar până la urmă chiar așa a fost. Vreau să-mi dea o poziție pe acolo la o casă de cultură frumoasă, care e, nu știu cum, UNESCO, Mihai Eminescu pe strada nu știu cum, dar mi-a fost frică că mi-a zis, uite, aveți aici birou, vedeți, eu vă las pe dumneavoastră. Mamă, zic, o să stau într-un birou, nu o să mai pot să merg la teatru. În fine, cred că am ales bine. Da. Și sincer și eu cred asta, dar gândeam că poate ai regrete. Mi s-a părut că pot să fac lucruri și am și făcut asta cu festivalul, chiar dovedește, da. A fi freelancer, a fi pe cont propriu, fără să cum să zic, nu recunosc faptul că Ministerul Culturii a fost egida, că sponsorii ne-au ajutat, dar anumite lucruri sunt sămânța pusă de tine, adică ce am făcut noi, sămânța pusă de noi și felul în care am cultivat-o. Ia mai să mă fac eu ce mișcare să... Stai puțin, cred că ai făcut 2 tu și n-am apucat eu să fac. Păi nu știu, treaba ta, nu mă rățiți. Da, așa e. N-ai nici ceas aici să... N-avem nici ceas, suntem nepregătiți. Unde ești, Fischer? Gata, am făcut și eu 2, suntem la egalitate. Magda, cred că vrea să fie primul invitat care mă bate în directul nostru înregistrat. Da. Uite, deci mi-a dat și șah. Nu ți-am dat niciun șah, nu? Ba da, că stai regele și ai regina, uite, mi-ai dat șah. Pă bune! Pe cuvânt. Inconștient. Noroc că mai am și o variantă și îți stai calea. Păi da, uite, hai la sacrificiu, ți iau și un pion, tu poți să mă iei cu pionul că ești... Magda e adversar dulce acum, uite, și tu mi-a dat regina pe un pion. Nu, păi deci nici nu știam că e regina. Trebuie să facem forfe. Asta nu poate decât câte unul. Ăla e rege, da, Regele, hai să-l mai lasă-l un pic. Hai să-l ăla e nebun, vezi că la merge în diagonală.
Las că vin acum la tine, stai L-ai puțin. confundat cu pionul, dă-l înapoi. Pardon, Așa, da. acum Am vrut taci. să-l apăr pe Gata, Regi. mai luăm Băi, respiros. Regi, băi. Da. Era pe vremuri una Regina, care ziceau ăștia că e Regina. Mai ții minte? Pe vremea când era lupta împotriva corupției, Regina Vămilor. N-am aflat niciodată cine era, ci că era un bărbat. Asta am vrut să zic. Era sigur un bărbat. Era un bărbat, Era ca Toma Alimoș, scotea cuțitul dar pe n-am aflat masă, niciodată cine a fost Regina Vămilor atunci. Zice, ai grijă că se vede de sub fusta. Da. Cuțitul, ia Da, taganul. mă gândeam acum, ce sfat ai? Uite, să-ți fac și eu un gest. O să-ți întorc înainte. Ți întorc, iau pionul ca să-mi iei tura. Bine, mai... Și acum ne-am echilibrat un pic ca să fie. Avem una mare, una mică fiecare. Una mare, una mică, da. Mici aveți, dați și mici n-avem, mici, două, uite, e o idee și asta, să luăm la podcast. Data viitoare aici niște. Asta, da. Punem o măslină, că am văzut că la unii se practică chestia asta. Fac așa o mățuță cu șpriț, cu alea. Da, asta n-am prins-o, adică n-am asociat niciodată actul jurnalistic, să-i spun așa, cu mâncatul, dar... Nu știu, frate, ne concentrăm pe o treabă sau pe... Deja facem ca Napoleon. Deja, exact, uite, mai și ciugulean ceva, beam un par de vin, cred că... Am grijă de Napoleon aici, să nu mi-l iei, da. Ce sfat îi dau unui tânăr astăzi care ar fi așa, l-ai simțit că e mânat așa de cariera asta artistică, de teatru, și ar vrea să ducă pe la unei ATC, ce zice, bă, stai în banca ta sau l-ai încuraja? Nu, trebuie să facă cel mână, sufletul să facă. Până la urmă, încă o dată îți spun, la război ca la război, adică s-au născut copii sau oamenii au mai făcut câte o casă mai greu, au continuat să-și are ogorul, cum zicea. Deci n-are nicio poate legătură. să facă și teatru sau... Da, vine în minte asta cu Voltaire, fiecare să aibă grijă de grădina lui și trebuie să-ți faci o grădină ta, pentru că dacă nu ai, să zic, un contur așa, ești pasibil de a fi schizofrenic. Adică multele tale idei bune se pot răspândi așa ca păpădia pe peste tot și poate că are și păpădia un rost acum, să nu mergem, să nu divagăm până la sfârșitul planetei, dar e bine să-ți conturezi activitatea, să îi dai identitate. Uite, noi zicem cu festivalul ăsta și festival, adică Șerban Ionescu Festival, că avem o identitate și avem niște pretenții, adică pretenții înseamnă că alegi lucrurile pe o anumită măsură, că ți se pare că sunt într-o anumită clasă, ligă, adică nu neapărat că nu seamănă. Toate festivalurile, toate cărțile seamănă cu toate cărțile, cumva, toate au coperți, toate au... Festivalurile au gală de premii, au un juriu, au participanți, adică e o rețetă, găsești undeva. Dacă dai, am văzut aseară o știre în care erau disperați ăștia cu cum se cheamă, inteligența artificială, cu Nu, AI-ul, sau vrei să o dăm în partea alaltă cu aia, cu LGBT-ul? Nu cu LGBT-ul, cu AI-ul, dar se cheamă în fine, asta, care are pe în Apple, când cumperi, când descarci asta, GPT-le, nu știu cum se cheamă. ChatGPT. ChatGPT, așa. M-ai speriat că zic, bă, acum trebuie să o dăm și în aia cu politically correct. Da. ChatGPT. Seamănă cu LGBT. Haide mă, care, uite, spune și tu acum, cât de aproape e. Mamă, și ziceau că au cerut inclusiv rețete pentru a dezvolta nu știu ce microb de rujolă ca să distrugă o zonă din planetă sau o travă. Asta era discuția de seară de la știri. Și unde se poate ajunge? Să descopere rețeta unei otrăvi ca să-i otrăvească pătasul pe masă. Adică lucrurile, Doamne, aberațiile sunt, nu știu. De-aia nu e bine să te uiți la televizor. Înainte stăteai, citeai o carte și cam ăla era orizontul. Aveai mai multe cărți, era mai mare orizontul. Acum... Și să te uiți la televizor, afli de ChatGPT sau ChatLGBT. Dar nici prin cap nu-mi trecea să mă uit acolo și eu să cer o rețetă pentru o travă sau ce. Cum, Doamne, iartă? Stai să vezi câte poți să ceri dacă stai pe TikTok, de exemplu, sau pe alte de-astea, să le înveți pe toate. Adică n-am descărcat. Experți în orice acolo, să știi, nu mai trebuie să mai faci școală, să mai stai în facultăți, să mai citești cărți, să te mai pregătești, chiar nu face sens. Asta e...
Nu mai știu cum îl cheamă, că și pe ăla nu vreau să-i fac reclamă, care a făcut la Costinești de Tamai, oraș, o minciună gogonată pentru oameni spălați pe creier, care își duc copiii acolo, la Ai Costinești. desfințat un mit, te referi la cartierul Nibiru ăla cu de Da, toate, n-am vrut cu... să-i zic, tu i-ai zis, Păi gata. nu i-am zis numele, am zis cartierul acum. Cartierul, bine. Sau ce e ăla, investiția aia acolo. Mm. Ce o să te bată cu pietrele ăștia tinerii dacă te prind pe stradă după replica asta, că îi desfințezi templul ăsta al distracției. Tăiați, cenzurați-mă. Templul distracției și tu spui că nu e, cum e, o prostie sau cum e? N-am zis nimic, am zis că e ceva undeva, o chestie care nu e pentru mine. Da, ai fost acolo, n-ai fost? Am văzut niște reclame. Fără să te duci să vezi cu ochii tăi. Da, acum ce să zici, la mine în familie, că iar îl iau pe fiul exemplu, zic, hai să te duc la Disney, la Paris, că în America e mai departe. Nu vreau, mamă, ce să văd acolo? Să vadă pe Mickey Mouse, pe Minnie, pe ăștia, nu? Tu ai fost la... Spune Sincer, am fost, m-a tărât fiica mea când avea... Eu nu înțeleg de ce a zis Carola și eu eram convinsă că o să zică da, deci și eu să merg cu schiurile pe nisip, să fac rost de bani. Am fost vreo 3 familii, prieteni, și tații, eram în depresie, că ce se face acolo, până și berea era o poală de bani și proastă. Da, marchetarea asta era bună, groaznică. De mine, groaznic. Deci ne-au dezbrăcat de niște mii de euro, dacă mi-amintesc bine. Dar copiii veneau seara foarte fericiți, că au văzut pe Mickey, pe Minnie, pe alea, adică ce vrei marketing, așa e și din coace la noi. Bine, fiul meu, pentru că am avut la un moment dat un echipament ăsta de Batman, îmbla îmbrăcat așa, îl luam de la grădiniță, să opreau mașinile, să vadă că Batman era pe stradă. Și totuși n-a vrut la Disney. Da, nu zic că înseamnă ceva care poate nu se regăsea cu personajele Walt Disney. Da, sigur, nu știu, habar n-am. Dar vreau să spun că de noi depinde felul în care îi cultivăm pe copii, adică ăștia 7 ani de acasă, 12, 14, 18 ani de acasă, în care tu le picuri lucruri despre care ei trebuie să știe mai departe, că deodată nu o să mai fim pe planetă și o să rămână ei, mame și tați. Adică dacă am intrat în ultima parte a orei noastre, hai să o dăm și pe un pic, să fim ezoterici un pic. Așa. Crezi în reîncarnare? Nu mulțumesc, dar de ce? Vrei să devină o râmă, o ceva, o muscă mică, o libelulă? Mă gândeam că ai speranțe să revii în forță în ceva, nu? Am înțeles că gestația asta noastră în pântecele mamei este o formă de expresia vieții noastre. Deci ne gestăm 9 luni, să zicem, sau ca iapa. După aia ne exprimăm. Bine, acum dacă ascultăm președintele, stăm mai mult? Mai stăm aici cât stăm, mai mult sau mai puțin, diferit, și după aia ne ducem de unde ne-am... Dar crezi că există extraterestri? Da, asta cred că da. Așa există. Păi uite, sfinții pe acolo, pe sus, știi că sunt extraterestri. Înțeles. Nu și știu. Dacă sunt, de ce nu vin, frate, să ne ajute și pe noi, să ne mai salveze? Păi ne ajută, sfinții ne ajută, dar trebuie să comunici cu ei. Doamne, iartă-mă, Doamne, ajută-mă, Sfinte Mucenic Filimon, ajută-mă. Sfântă Paraschiva, ajută-mă. Unii se roagă să plece ăștia de la putere cu austeritatea lor de un an de zile și nu se întâmplă nimic cu toți sfinții. Păi să știți că și răbdarea face parte din acest interval de rugăciune. Nu știm cât durează. Da, la deci a fost 37 de ani bolnavul a stat lângă izvorul, lângă apa Vitezdei. Da? Până a zis, n-am om. Nouă ne trebuie un om. Deci înțelegeți expresia? Noi n-avem om. Omul care se arunce în apa Vitezdei 1, noi avem nevoie de altul care să stea pe mal. E bună asta, da. Da. Ai vreun sfat miraculos pentru tânăra generație astăzi? Răbdare. Eu credeam că le spui fugiți, fraților, în lumea largă. Păi unde să fugă, frate? Nu v-am zis că am fost la Paris, am fost, tocmai m-am întors din Canada și acolo e la fel. Nu știu, din Canada am înțeles că se întorc cohorte de români vin acasă. Poate vin realizații, au făcut milioane acolo. Da, și să vină să dea portofelul aici, să de carteze. Abia așteaptă ăștia. Da. Păi nu, mai plătesc și ei, că noi am plătit destul. Nu, dar aia sunt învățați, că acolo nici le cade mucul imediat. Plătești. Păi da, dar știi cum o să zică? Păi noi am plătit, ne-au vămuit aia odată când am produs cașcavalul. Da. Și acum venim cu el acasă, mai vor și ăștia ai noștri să, nu știu, să dea banii. Nu știu, că eu când făceam contracte la detergenți, ce făceam, aveam o simplă, nu era dublă impozitare, adică contractul făcea așa, adică și aici trebuie să existe niște reguli sau nu știu,
niște înțelegeri la nivel economic între țări, ceva în care să nu fie dublă impozitare. Adică plătești acolo, plătești aici. Ai venit cu banii tăi curați, sunt impozitați, poți să-i dai pe ceva. Nu știu, nu mă mai întreba, că habar n-am, toată lumea zice că își pune bani în bancă, după aia zice, aoleu, fii atent că plătești impozit la ce câștigi, după aia plătești ca să-i scoți, după aia plătești, nu știu. E clar că și viața... îi ține la salte? Care are, eu mai țin, am auzit de unii care n-au nici TikTok, nici WhatsApp, nici nu știu ce și nici bani și bagă în aur, în lingouri mici și frumoase pe care unde le ții? În casă? Unde? Spune-mi unde? În casă. Bun. În loc să deschis sertarul la tacâmuri, că mă duc în vizită la ea. Și dacă vin vremuri grele, ce faci? Scoți un lingou și ronță-i nu merge. Miam. Nu știu, frate, se umplu dinții de aur. Am înțeles. Deci ai umblat ceva vara asta, a fost și festivalul, ai stat la mare, nu ești așa bronzată, văd? Vrei să-ți arăt? Hai să zic una drăguță, m-am dus unde eram, cred că, nu știu, cred că în Franța, adică pe acolo, pe la aeroport. Și Piu e... Ai zburat pe Charles de Gaulle sau pe la mic? Pe Charles de Gaulle. Pe Charles de Gaulle, bogați. Da, e ca bogații, da. Păi, nu știu, aeroportul mare, ăla nu-i de low cost. Cu Animal Wings, cu taron, cu chestii, în fine. Și treci prin porțile alea și piu, și domnul care era vameșul acolo a chemat o gagică și aia, nu știu ce, tocmai se pregătea să vină și eu am zis de la sutien și el zice, vrei să-mi arăți? Domnul, am înțeles, deci mi francez? s-a părut așa de era un magrebian, era un om, nu era genul meu, drept să spun. Deci nu era în urmașul Napoleon. Nu, dar vreau să spun că atât de tare m-am amuzat că l-am luat în brațe. Zici, bă, bune. I-am zis eu de la sutien, așa foarte, așa, cum să zic, normal, că ăsta era locul, nu era, da. Și ce vrei să-mi arăți? Bun, mi s-a părut foarte drăguț, îndrăzneț. Cine știe, dacă era una care zicea, acolo ea s-a obișnuit cu de toate, nu cred că e impresionat nimeni. Nu, dar cum să zic, mi s-a părut că are umor. Și uite că nu era francez pur, cred că era... Păi cred că de-aia avea umor, că francezii... Cred că era marocan ceva, da. Păi bun, și dar ai fost cu treabă. Vacanța ai fost anul ăsta? Urmează, într-un fel. Mă duc la Faro, care nu este un far, ci este un oraș în Portugalia. Bănuiam eu că n-ai bani de litoralul românesc. Da. Te-am prins că nu... Nu râde că mă duc în familie. Am o verișoară care are 3 copilași și cred că trebuie să fiu o babysitter de calitate acolo. Adică mă duc cu drag, așa. Aș vrea să fiu asta. Adică să Vezi fiu... că am auzit chiar astăzi, citeam un studiu comparativ, că Portugalia are prețuri mult mai mici pe litoral față de altele. Desigur, ești sub mama aia. Acum, lăsând gluma la o parte, te-ai scos. Nu știu, dacă eu spun că mă duc la un fel de treabă, adică eu trebuie să fiu cu ochii pe copiii ăștia și nu știu dacă o să mă, să zic, pun în dispozitiv așa ca... Deci tot nebronzat o să vii de acasă. Nu, să umblu în chiloți pe acolo, nu o să fiu, nu mă las, nu vin bronzat acasă. Și oricum, când am întrebat cum ajungem la plajă, mi-a zis cu vaporul, așa că de la Faro până la plajă trebuie să mergi cu șalupa, cu bărcuța, cu nu știu exact. O să vă fac harta mă gândesc că ai un vapor mai mic, nu o să ai vreunul de la mare, un Titanic. Păi nu, răspunsul cred că a fost în pripă. Cred că e vorba de un bac, o șalupă, un feribot, ceva, o chestie. Și faceți tranzit. Nu știu, nu o să văd. Stai mult? 2 săptămâni? 2 săptămâni, da. 2 săptămâni, intervalul. Da, cât să înțeleg și eu ce-i pe acolo. Dar am acceptat că era în primul rând o invitație și în al doilea rând sunt în familie și îmi place și ideea asta că cumva parcă mă trăinuiesc pentru, eu știu, viitorul meu nepot pe care îl aștept de la fiul meu și de la soțioara lui, în fine, cine știe ce o vrea Dumnezeu. Dar îmi place chestia asta, îmi place să... Deci n-ai stresul la apăsarea, că mulți au chestia asta, dom'le, ajung bunic, nu e în regulă, nu... Vai de mine, cred că, nu știu cine mi-a mai spus așa din colegele noastre care sunt bunici deja, Magda, zice, nu înțelegi cum e fenomenul ăsta, nu înțelegi cât de frumos e, da? Nu, trebuie să-l trăiești, adică îți povestește cineva, dar nu crezi că e atât de frumos, atât de bine, da? Da, unii spun că e chiar mai frumos decât rolul de mamă sau de tată, adică e o bucurie mai mare când... Nu știu, dar mă uit așa când văd că fenomenul ăsta e apropiat de mine, așa, sunt prezența unui copilaj mic, cât de puternică este emoția și la oricine care vede un copil mic și reacția lui de bucurie. Adică e ceva lăsat de Dumnezeu ca ei să fie așa drăgălași și simpatici, știi, până când au și poveștile care nu sunt prea convenabile și...
efortul, dar până atunci sau probabil că ele merg mână-mână, vin una după ploaie, vine soare, această, să zic, inversare de situație care, cu siguranță când vezi un copil mic îți vine să-l iei în brațe, să-l mângâi, să-i pupi obrăjorii, e ceva de deosebit. Adică chiar, cum o zic, chiar dacă nu sunt ai mei, da. Acum, repet, probabil că e și asta o explicație. Ai mai multă răbdare după o anumită vârstă, dedici mai mult când ești tânăr, îi vrei... Pe mine m-a ajutat mama, soacră Nu vrei un domnul Goe în da. viața ta. Nu, fiul meu era un fel de Goe, cred că îi ziceam și spunea cineva Carol Calamity, ca să fie mai clar. Calamity, da. Da. Sau catastrofii sau ceva. Dar sunt mulți copii în preajma noastră care sunt Goe și foarte bine. Asta e epoca în care trebuie să fii Goe. Când ești mic, dacă ești mai târziu... Cred că unora le place și mai târziu să fie Goe. Păi nu e bine, atunci pare rău, atunci e deja... Să te mângâie mamițica. La 30 nu te mai mângâie mamițica să te... Un pic Goe, la 30 ești cam bizar. Ce nu-i bizar în lumea asta noastră? Nu vezi că totul e... Nu știu, frate, că cu informațiile astea, cu rielurile, cu toate astea, nici nu mai știți, se amestecă toate în cap, așa, când te uiți la... Eu mă uit la o televiziune, asta, să zic, nu, să o numesc, de ce nu, Realitatea sau la... Care mai e încă una? Nu știu ce, te uiți la știri, la una de știri, la nu? știri, mă uit. Păi e simplu, ai 5 de toate, ai Realitatea, România TV, Antena 3, la Realitatea Digi România TV, la Antena 1, m-am uitat aseară, parcă, și la Pro TV, sau nu știu ce m-am mai uitat eu pe acolo, și la Digi. Mă uitam pe vremuri la B1. Erau acolo tipul ăla puțin antipatic, care vorbea așa, la eruditul, care mai întâi, Banciu. Da. Băi, era foarte haios. Îl găsești pe YouTube acum. Da, s-a stricat după o vreme, dar totdeauna avea niște cămăși frumoase, mă uitam la el, zic, l-am văzut odată așa, nu știu unde, zic, dar ai niște cămăși foarte frumoase, am zis eu. Deci ești consumator mai mult de zona de știri, văd, după ce zici. Că da, și după aia mă duc la cultural, adică cam pe acolo. Și mă mai uit la TV5, mă mai uit la... Când ai zis cultural, m-am gândit că te uiți la TVR Cultural, nu știu dacă mai există. Ba da, mai există și are emisiuni din astea care prezintă, și pe noi ne-au invitat, diferite evenimente culturale importante, adică și personalități importante. Adică am văzut multe lucruri acolo care mi-au atras atenția și de care nu știam și m-am bucurat că se fac. Adică încă mai funcționează grila. Hai să mai mut și eu una, să nu rămân în urmă. Ai căpătat interes așa? Am căpătat curaj, da. Uite, uit. mai mut ca să mai luăm din ele, ca să ne simplificăm viața de păi cu cât ai mai puțin, amatori. Exact. Cu cât ai mai puțin, cu atât ai grijă. N-ai să-l iei pe ăla, dar ești generoasă astăzi, nu știu ce. Nu, l-am văzut. Ia, pe cine n-am văzut? Pe ăsta, puteai să-l iei, nu? L-ai mutat. Ia-l, îți dau voie să dai înapoi. Hai, bine, mă, hai. Păi nu? Păi cum să ratezi ocazia? Acum să fim așa, într-un fel de egalitate, fraternitate. Nu, că urma și urmează pasul și următor. Liberty, da. Urma și pasul următor, dar nu-mi convine, știi? Că voiam să-ți iau pionul ăsta, dar e complicat, nene. Deci, în retragere ca... Da, ți-e frică de mine. Nu mi-e frică de tine, mi-e frică de eșec, să nu fac. Ce să fac? Dacă mă duc până acolo, deja, uite, mi-ai luat mințile. Da. Asta e un pic de nebun, așa, să mergem pe aici. Până acolo ajungem. Hai să mergem așa. Ne mai gândim, da. Așa, pe finalul ăsta de an până la iarnă, ce proiecte mai ai? Alteva? Festivalul l-ai terminat? Da, am anunțat că va fi ediția 7, nu știm cum va funcționa, ce mai vrea Dumnezeu cu noi. Dar noi... e la anul. Păi, de obicei, e miezul anului și al verii, adică în iulie, undeva între aceste 15, deci 20 trebuie să începi să-i cauți pe ăștia care vezi că mai apar cu profit, contractul de sponsorizare. Atunci când termin o ediție, te pregătești pentru următoarea. Cam asta e ritmul. Ce aviz amatorilor? Care mai faceți profit? Care mai aveți... Am avut surprize foarte frumoase. Îmi pare rău că nu țin minte acum, dar știu că la capătul poveștii, cred că un domn Victor, nu știu, parcă era o societate, acum să nu bat câmpii, dar sigur era un Mirmidon. Știi, Mirmidonii sunt ăia care erau ostași aveam prima dată când am auzit era într-o piesă a lui Shakespeare. Și acest soldat care ne-a ajutat a venit așa pe coada zilelor care erau, nu știu cât să zicem, 25 sau 7 iunie, parcă, când anul financiar se încheia sau ceva și vreau să dea
acest 20% pe profit să-l direcționeze către o asociație și noi eram în drum și a fost foarte bine. Nu mi-aduc aminte acum toate detaliile. S-au aliniat planetele, ca să zic așa. Da, și a fost o sumă consistentă și mă gândeam dacă oamenii ăștia ar fi oarecum, să zic, înștiințați, să fie înștiințați mai întâi, după aia să fie lămuriți despre ce vrei tu să faci acum? Să instigi oamenii să dea o lovitură visteriei statului. Da. Nu? De capul meu. Adică nu că nu le-ar permite legea, adică îi instigi la ceva legal și corect. Da, de ce n-ar face-o? Dar ei nu înțeleg altceva, că uite aici vorbeam cu Văru și spuneam, aveam atâția prieteni cărora trebuie să le explic despre ce e vorba și alții și mai apropiați care refuză sau zic, ai de cât o să-ți mai dau așa după ce că ți-am dat, nici nu mi-ai făcut reclamă. Nu ți-am făcut, zic, că a apărut genericul spotului nostru la fiecare apariție a noastră la televiziunea Pro-TV, Digi, mai știu eu, pe 1, Prima, toate alea, toate televiziunile la care eu m-am dus ca să anunț. Și apărea lista. Adică sunt oameni care sunt nu inconștienți. Și mai ales că nu sunt conștienți. Dau din ceva ce oricum nu era lor. Adică nu mai dai statului, dai la dar de cultură puțin. Sau chestia asta e o chestie oarecum tehnică, dar ei nu valorifică, cum se cheamă, e ca Toma necredinciosul. Dacă nu bagi mâna în rana lui Isus, nu crezi că Isus a fost sau a existat. Deci tu nu vezi aportul pe care ți-l aduce artistul. Te duci să vezi formația Azur sau Byron sau, nu știu, sau Damian Drăghi sau nu știu, dar nu te gândești că ăia ți-aduc ție un surplus sau o plus valoare, că această sumă pe care tu tot o dai se întoarce la tine, chiar la tine se întoarce. Uite, dar mă gândeam acum, voi cumva sunteți contrastați cumva cu România alta, aia pe care o vedem noi, România manelizată. N-aveți manele acolo, nu? Sunteți de pe altă stradă. Păi de zic că avem niște pretenții așa și lucrurile astea ne definesc, ne dau o amprentă așa unică. Și senzația ta e că sunteți așa ca elefanții sau ca ultimul mohican sau că mai există încă o Românie alta decât aia manelizată? O, Doamne! Păi, există, nu? Asta și spun eu, rețeta festivalului pe care poți să o aplice oricare. Calitatea vine din felul în care tu ești educat, din pretenția ta, din liga pe care vrei să o servești. Dacă tu vrei să stai în D, stai în D, în C, în B. Dacă vrei în A, du-te, frate. Dă din picioare. Ești pe teren, dă goluri. Fă treabă să se vadă. Oamenii au nevoie de asta. Dar au nevoie și tu poți să le dai, dar nu se poate doar... ce n-am spus, totul aici pentru public e pe gratis, deci intrarea e liberă, deci s-au umplut săli, au rămas oameni afară, a fost într-o seară o ocazie în care au zis, vă rugăm așteptați, că după ce se termină spectacolul mai dăm o reprezentație, ca să mai intre încă un rând de public, încă se călcau în picioare 100 de oameni, 200 de oameni, 300 de oameni, iar la concerte erau Ideea nu-ți place ție de ei alții de criticai că cei că nu sunt ce trebuie. Păi acolo e bilet, tată, nu e gratis. Acolo ai intrare, 30 de lei, 50 de lei, nu știu cât și pentru asta ne-a dat și ministerul, am făcut și proiect la AFCN și toate astea sunt niște minți strălucite acum, la modul sincer, mințile acestor tineri dau dovadă că noi putem să primim acești bani, că suntem și dăm raport pentru asta. 2 luni de acum încolo se fac acte. E scărtit, da. Da, așa e, mai ales când iei banii de la stat. Și noi anul ăsta am supraviețuit când alte festivaluri s-au suspendat, pentru că unele festivaluri în lumea largă se fac la 2 ani sau nu știu, în fine. Adică nu cu ritmicitatea asta și nu știu, mai mult sau mai puțin, în fine, gardele proporțiuni iarăși, dar ideea e că putem să facem la anul, dacă vrem să ne ținem tira, să facem 3 zile în loc de 7 sau de 8. Noi vrem să facem și internațional. Internațional e ușor. Chem vecinii, bulgarii, ungurii, cehii, polonezii, care și vin cu anumite activități culturale. La noi vin curent, adică îi mai vezi cu proiecte. Și nici deja internațional, dar lucrurile astea costă. Îți spun eu cât m-a costat să ajung la Paris. 5.000 de euro. Am avut 10 avionul, oameni. Avionul și hotelul. 5.000, 10 oameni? Da. Că ți-e și bine, nene. Am ieșit, dar de unde? De la sponsori? Da.
Păi ce făceam? Mă duceam eu... Da. Înseamnă că n-ați zburat la business, n-ați la fost business. la ștaif cu pretenții? Bine că nu, am sperat să primim niște gratuități și n-am primit de la firmele astea, care până la urmă ne-au făcut totuși niște gesturi de bunăvoință, ne-au dat bilete mai să știi că ora e scurtă în televiziune, e scurtă și la podcast, că tot o oră e. Da. Noi n-avem publicitate. Păi și eu cât să vorbesc acum? Ce vrei să-ți mai face, spun? Dar mai am așa două scurte, așa blitzkrieg. Hai, gata, uite acum. Lasă-l cu ăla, nu mai lasă-l că... Uite acum am venit aici și să văd ce faci cu mine. Hai să văd. Că mai băgat în ceață, fiindcă... Uite, nici calul nu uite, poate la să se asta chiar întoarcă. nu mă așteptam, că dacă pun calul miliei, dacă pun calul miliei... Hai, pune calul, hai să te văd cum pui tu calul. Nu pun. Pune ce-o fi acum. Nu-l pun. Și de ce nu-l pun? Îți fac și eu o răutate atunci, dacă tu mi-ai... Uite, mi-e un pion. Îți iau un pion, dar mă gândesc ce faci cu nebunul ăla, acum hai. Poate bine, eu cu tura asta mă avantajez și mă duc și ți-am dat păi da, ți-o iau. șah. Mi-o iei și gata. Regele, dar măcar continuăm, facem ceva, ne sacrificăm. De ce fură ăștia în politică, Magda? Nu te întreb de ce mint, că e simplu, ca să ajungă la putere. Pentru că n-au caracter, n-au demnitate. Toată lumea, cum se cheamă, expresia hai domne că fură, dar au mai și făcut ceva. Deci ce e lucrul ăsta? Oare ori mai fi oameni? Nici nu știu cum era Titulescu de care, sau Bălcescu sau ăștia de care, Cogălnicianu de care se vorbește așa, că istoria citită e alta decât asta pe care o trăim noi acum. Poate că au fost și printre ei niște hoți și niște moși cocoloși care își băgau sub preș, dar nu cred că mai, nu știu, habar n-am, sunt ispite. Să știți că banul e ochiul fură dracului. Ăștia la noi sau fură în general politicianul în toată planeta? Da, cred că în toată planeta. Fură peste tot, nu? Da. Numai că unii sunt așa încorsetați de lege, adică mi-aduc aminte că de mult, nu știu unde, să zic, în Canada sau în America undeva, a fost prinsă o doamnă de asta, o politiciancă într-o poziție de staff, că avea în casă o menajeră care era plătită la negru. Și a aflat presa și a doua zi și-a dat demisia. Cine ai vrea tu să-și dea demisia acum, când afli că unii și alții fac lucruri ilegale, dar când sunt dovedite, că un proces începe, am avut eu o situație de asta cu un contract și am zis, dar îi dau judecată pe ăștia, pe Procter & Gamble, că nu mi-au plătit sau că mi-au reziliat un contract. Ai timp 99 de ani să stai. Nu mai are timp România. Nu, dar nu știu dacă nu mai are timp România. Bine, hai și ultima, că asta am păstrat-o așa de final. Ne salvează Călin Georgescu? Nu al tău. Nu cred că e vreunul care să ne salveze. Dintre ăștia care să perindă. Nu? Ești pesimist. Păi nu, așa, când l-am văzut eu acum 5-7 ani, mi se părea, zic, uite, un om educat, un om care vorbește frumos, care e îmbrăcat cu ștaif, care păstrează eticheta, dar după câte s-au întâmplat în ultimii ani, s-a vărsat. Adică toată ținuta asta lui cochetă și bine, stilul ăsta, se pare că nu e totul. Sau nu știu dacă o fi doar de departe vopsigardul înăuntru leopardul. Am și eu ca tot om această îndoială, că nu e... Da, ce să zic... Vreau să-mi iau o mașină nouă. Hai să încheiem optimist așa. Că... Mașina nouă, ca să bagi benzina de 15 lei, sper să nu fi nimerit această predicție. Nu, să bag benzina la un preț bun. La 1 leu sau 2, cum ziceau. Când a fost asta? Eram copil, nici n-aveam mașină. mașină. Gluma aia, așa face și noi, știi că e gluma aia, zicea unul, era pe TikTok sau pe ce, zice, domnule, ce mă interesează cât cresc ăștia benzina, că eu oricum tot de 50 de lei bag. Știi? Adică și noi tot de 50 de lei o să băgăm sau de 100 și cu asta basta, i-am viclenit. Da, i-am păcălit, așa, ai dreptate. I-am păcălit, poate să-ți scumpească. Hai că mi-a plăcut asta, da. Și mentalitate. Greșit, greșit, mămico. Dragilor, ca de obicei o plăcere, Magda, îți mulțumesc, jurnalist, jucător, ediția asta, să știți că nu mai avem multe și intrăm și noi în concediu, dacă și Magda zice că plec. N-are bani de litoralul românesc. Mă găsiți la Bruxelles, da. Da, așa că nici noi nu o să mai avem multe, mai avem, măcar una vă mai promit, dar după aia pune și noi lacătul și vacanța peste noi și revenim la toamnă.
Cu drag, mă întorc la tine. Mersi, Magda. Ale gute dinge zindrai, deci trebuie să vin a 3 ore, după aia vedem ce facem cu cea de-a Și patra. a 3-a oară cred că te lasă mă și bați că ai fost destul de să-mi iau și hotărâtă. un cald ăsta așa. Ia un cald, fiecare pleacă Să acasă. văd cum o să Nebunul să nu-l iei că avem destui în politică. Da, am și eu nebunii Te mei, pup și îți poate. mulțumesc. Pa, cu drag, Magda pa, Catone, pa. dragilor. Seară frumoasă. Pa.